Salutare și bine vă regăsesc la un nou episod. Da, este episodul după ce am venit acasă și din tabără. Dar astăzi o să vă rog să scrieți, dacă îmi dați follow pe Instagram, aveți numele jos. Nici eu nu mi știu, că mi-e destul de întortocheat. Odată mi-era Baia și am avut de multe ori Instagramul, așa că nu e neapărat să mă înjurați. Știți voi unde vă uitați. Dacă nu știi, ai acolo sub videoclip, ai acolo săgetuță, dai de ea, dai tot mai în jos și o să vezi că la un moment dat scrie Instagram. Dai acolo, îmi dai follow și îmi scrii niște mesaje ce să fac challenge cu acest pistol. Nu știu ce challenge-uri o să aveți, care se consumă mai repede, care nu știu ce, care e mai greu, care... Bine, acum, sincer, la faza care e mai greu, am două încărcătoare și de-aia zic. Că dacă îl țin pe ăsta de metal, e clar că e mai greu. Că nu, e metal, dar dacă îl țin pe ăsta, care nu, e din plastic, e la fel de... E la fel, deci nu e mare diferență. Dar eu oricum vreau să-mi dați challenge-urile și vă aștept pe Instagram. Vă salut, eu am fost Sebi.